Dumnezeu închide fereastra? De ce strigi, femeie, legată cu basmaua neagră a melancoliei, până mai jos de frunte, până dincolo de ziua aceasta, ca un țărm auster și străin? Nu mai căuta în beznă visul celor ce și-au dorit câteva mărgăritare. Un suflet rănit va fi mereu sacrificat și cina cea de taină nu va fi pentru tine. Cine nu a trădat, te întrebi, și chiar Dumnezeu va închide fereastra ce-ți reflectă chipul și zâmbetul uneori. Cândva evlavioasă erai cu buchete de liac, în drum spre sfânta rugăciune, Tanișa, Tanișa. Și cineva întindea brațele să-ți cuprindă sufletul în acel soare nostalgic, în acea oră de iubire sortită. Ca o lebădă albă treceai printre oameni, anotimpuri, înserări cu adier de vânt. De ce strigi, femeie, cu genunchii răniți pe treptele ce duc către tine? Acolo nu-i nimic, îți pui în gând, și un firicel de sânge ți apare pe buze, în adâncul ce-l cauți cu ardoare. Tu nu porți basmaua neagră a melancoliei, ci o grădină cu arbori înalți și cerul răsfrânt peste toate. Chiar Dumnezeu închide fereastra.